Femeile și copiii care cad victime violenței domestice au de acum un centru unde pot primi asistență psihologică, dar și juridică. În cadrul proiectului Centru de Primire în Regim de Urgență pentru Victimele Violenței în Familie din județul Olt, la nivelul Direcției Generale de Asistență Socială și Protecția Copilului, a fost înființat un centru destinat persoanelor care devin victime ale violenței domestice. Acesta poate adăposti 9 persoane pe o perioadă de 4 luni. În cadrul centrului, victimele beneficiază de consiliere psihologică, juridică, dar și asistență socială. Centru va oferi servicii de consiliere psihologică victimelor violenței în familie, servicii de consiliere juridică, precum și asistență socială. De asemenea, servicii de găzduire, cazare, cele de tip rezidențial. Persoanele care cad victime violenței în familie se pot adresa direct reprezentanților DGASPC Olt. În funcție de gravitatea situației, aceștia hotărăsc dacă victima rămâne sau nu în centrul de primire. Bineînțeles că noi ne facem și cunoscuți. În cadrul proiectului avem o caravană a non-violenței care va străbate 60 de localități din județul Olt și va face cunoscută atât problematica violenței în familie, cât și va promova noul centru înființat. La nivelul județului Olt, statisticile relevă că peste 240 de persoane au căzut victime ale violenței domestice. Din numărul total de cazuri, 50 reprezintă copii cu vârsta cuprinsă între câteva luni și 18 ani. Cele mai multe persoane au fost victime ale violenței fizice, peste 200. Au existat și cazuri de violență sexuală, 27. Cele mai multe dintre acestea s-au produs asupra femeilor.